Numele meu este Cristina Mihaela Drăghiș Nedelcu. Am absolvit Liceul Internațional de Informatică București în anul 2009, deci practic fac parte din promoția 2005-2009. Am participat la foarte multe concursuri, am fost olimpică la limba română, olimpică la spaniolă, premiul 1, premiul 2, depinzând de an. Am fost și olimpică la turc, am participat la Olimpiada Internațională de Turcă. Când am ajuns la ICHB, mi s-a părut că toată lumea mea, mai ales prin ochii mei de copil de la acea vreme, a fost dată peste cap. Toată lumea zâmbea, toată lumea era liniștită, multă blândețe, multă grijă. Am fost avocat, momentan sunt judecător și președinte al Judecătoriei Bolin Timval. Cea mai importantă realizare pe plan profesional a fost admiterea în magistratură. Am fost admisă la Institutul Național al Magistraturii ca auditor de justiție. Am primit decretul semnat de președintele României de la acea vreme. Am avut această reușită care m-a bucurat foarte mult să iau chiar prima medie, să fiu prima în acel concurs, lucru care mi-a oferit posibilitatea să aleg judecătoria unde urmează să-mi desfășor activitatea. Și am ales Judecătoria Bolin Timval. Eu mi-am găsit reazămul în familie, în dorința mea puternică de a-mi îndeplini visul și în Dumnezeu. Zilnic ridicam rugăciuni și îl rugam atât, să-mi dea puterea, forța interioară să continui. Când mi-aduc aminte de copilăria mea, mi-aduc cu foarte mare plăcere de tot ceea ce a însemnat. Eu de mică eram foarte curioasă, îmi plăcea să investighez, să descoper ce-mi pica pe mână, citeam, că era vorba de o revistă, că era vorba de o carte. Părinții mei m-au încurajat în tot ceea ce am făcut. Mama mea s-a pensionat acum câțiva ani, a fost judecător, a activat la una dintre secțiile penale ale Curții de Apel București, de acolo s-a și pensionat. Tatăl meu a lucrat la Poliția de Frontieră, pe partea de logistică. Când eram eu micuță, undeva pe la 11-12 ani, a schimbat traiectoria și a devenit avocat. Nu pot să neg contribuția semnificativă a părinților mei care, activând în aceste domenii, mi-au insuflat cu atât mai mult aplecarea, dragostea pentru domeniul dreptului, pentru ideea de justiție, ideea de a face dreptate. Ei mi-au fost alături și pe parcursul școlar, dar și pe parcursul extrașcolar. Am avut parte de o suită de activități. Am făcut parte dintr-o echipă de teatru, am fost solista școlii, cântam la diferite evenimente, am făcut parte și dintr-o trupă de dans. Susținerea a continuat pe partea de olimpiade, concursuri. M-am înscris de mică și țin minte că tata întotdeauna mă încuraja: du-te acolo, vezi cum este, ca să te poți obișnui mai departe cu examenele vieții care vor veni. Tot acest parcurs m-a format și îmi place să cred că m-a format frumos pentru ceea ce a urmat mai departe în viața mea. Este un subiect foarte complex, pentru că însăși ziua unui judecător este o chestiune complexă. La noi treaba niciodată nu se poate spune că are sfârșit, pentru că suntem grevați cu foarte multe dosare. De altfel, eu lucrez la una dintre cele mai grevate judecătorii din România. Ne aflăm pe locul 5 din 175 ca volum de activitate. Mă ocup de procedura prealabilă de regularizare a dosarelor, pentru că există o etapă prealabilă ședințelor de judecată când dosarele sunt regularizate, îi se pune omului în vedere să achite o taxă de timbru sau să facă anumite precizări, anumite mențiuni. Deci dosarul trece printr-o procedură prealabilă până să ajungem cu ea să o scoatem pe termen în sala de judecată. Alte activități implică studierea dosarului, studierea ședinței pe care o avem în lucru, mail-urile pe care le avem, pentru că noi ne ocupăm și de pregătirea profesională continuă, adică întotdeauna participăm la seminare, la conferințe, sunt diverse stagii în care suntem implicați, sigur, ca să perfecționăm activitatea noastră și modul în care o desfășurăm. Și toate aceste lucruri se întâmplă într-o singură zi și imaginați-vă că această zi se perpetuează de fiecare dată, timp de multe luni și mai departe timp de mulți ani, dar este ceea ce îmi place, este ceea ce mi-am dorit dintotdeauna. Dintotdeauna mi-am dorit să știu că sunt acolo în domeniul în care îmi place foarte mult să activez. Am profesat, după cum v-am spus, și ca avocat. Mi-a plăcut să fiu de acea parte a baricadei, să apăr interesul personal al unui om, însă mai mult decât atât mi-am dorit să am ca unic reper legea, ca să pot, ca în baza legii, să fac dreptate. Să nu mai țin cont de alte interferențe, de interesul personal al unei părți. Am vrut să mă poziționez echidistant față de ambele părți și să judec doar în baza legii și să dau soluția ca atare.
Multe dosare care pot să spun că m-au încărcat. Unul în mod special m-a încărcat, perspectiva dreptului familiei. Noi judecăm și în cauze specializate pe minori și familie și a fost un dosar care m-a marcat pentru că pur și simplu mi-am dat seama că acolo copilul, din păcate se întâmplă de multe ori, dezvoltase anumite anxietăți față de unul dintre părinți, tocmai pentru că celălalt părinte exercita o presiune semnificativă asupra psihicului lui și psihicul copilului, discernământul fiind în formare. Toate aceste practici pe care poate noi ca adulți nu le percepem la adevărata lor însemnătate, impactează atât de puternic asupra psihicului copilului, încât trebuie să fim foarte atenți la cum discutăm, cum vorbim. În cauza respectivă am dispus audierea minorului, l-am invitat în biroul meu, m-am îngrijit să asigur o atmosferă plăcută, țin minte că îi cumpărasem și un pix cu o minge de fotbal, lucrușoare de astea, o cutie de bomboane, ceva ca să-l fac să se simtă mai relaxat. Primul lucru care m-a marcat a fost faptul că din 3 în 3 minute se ridica, ieșea în afară să vadă dacă mama lui a plecat sau dacă mai este acolo. Acesta pentru mine a fost un prim semn de legătură necorespunzătoare din punct de vedere emoțional dintre mamă și copil. Mi s-a părut că nu este o apropiere sănătoasă, mai ales în acel context în care tatăl cumva declara că este marginalizat și că nu îi se permite accesul la copil. A doua chestiune a fost că vedeam picuri verbale, gestuale foarte nepotrivite pentru un copil, care denotau foarte multă temere, denotau o anumită presiune. Toate aceste lucruri m-au făcut să mă gândesc foarte intens la soluția pe care urma să o iau în cauza respectivă. Cred că a fost soluția bună, a fost îndelung cumpănită, am avut și sprijinul doamnei psiholog care a asistat la audierea respectivă și în cele din urmă am considerat că, în ciuda tuturor susținerilor mamei care își dorea cumva, fără să se gândească la copilul ei, să-l îndepărteze pe tată din universul acelui copil, m-am gândit că cel mai bine este ca el să păstreze în continuare legătura cu tatăl, o legătură firească, să nu mai existe interferențe și prin urmare am asigurat această apropiere dintre ei. A fost unul dintre cauzele care m-au marcat tocmai prin acest cumul de emoții și acest tumult interior pe care l-am simțit de la copil și a răzbătut și către mine și către doamna grefier care redacta procesul verbal și către doamna psiholog. Eu însă am 2 copii acasă și nici nu pot imagina ce ar însemna pentru ei o astfel de presiune psihologică. Răstoarnă lumea, universul unui copil cu totul, iar în această perioadă de formare, când sunt germenii personalității, astfel de imixtiuni, de interferențe din partea unor părinți poate mai ignoranți, poate unii mai nepăsători, pot cauza foarte mult rău pentru parcursul viitorului adult. În timp ce studiam, mă rugam zilnic lui Dumnezeu să-mi lumineze mintea ca să am anduranță fizică și psihică să pot studia, pentru că examenul de admitere magistratură este cel mai greu din țară. Sunt 8 luni de zile pe parcursul cărora tu ești într-o stare de incertitudine totală. Nu știi dacă în cele din urmă vei reuși. Sunt foarte multe probe. Acel tumult presupune o combustie interioară fantastică pe care o ai. Și ai nevoie de un echilibru. Eu mi-am găsit reazămul în familie, în dorința mea puternică de a-mi îndeplini visul și în Dumnezeu. Zilnic ridicam rugăciuni și îl rugam atât, să-mi dea puterea, forța interioară să continui. Nu am simțit realmente să existe, să se facă o astfel de diferență între un judecător bărbat și un judecător femeie. De altfel, o astfel de diferență nici nu ar trebui făcută, mai ales într-un stat de drept în care vorbim de egalitatea tuturor în fața legii. Însuși, judecătorul este subiectul legii, deci cu atât mai mult toate aceste principii constituționale îi se aplică. Ar fi nedreaptă o astfel de mentalitate, nu am simțit-o în sala de judecată. Pe mine ce m-a interesat a fost nu atât să translatez situația de fapt în starea de drept, cât
să simt că omul din fața mea, cetățeanul care dorește să îi se facă dreptate, să înțeleagă de ce e acolo, să înțeleagă care este procedura prin care trebuie să treacă, să înțeleagă că există anumite norme de drept pe care trebuie să le respecte și că acelea se vor aplica invariabil. Deci cum noi aplicăm drepturi fără a ține cont de aspecte care țin de rasă, de origine, de sex, de opinii politice, opinii religioase și așa mai departe, bineînțeles că același principiu ni se aplică și nouă. Putem să fim ponderați și să folosim inteligența artificială în beneficiul nostru, în sensul de a ne organiza activitatea, ședința de judecată, dosarele, însă nici într-un caz și nici nu pot imagina acea zi în care un judecător ar putea fi înlocuit de inteligența artificială. După cum vă spuneam, litera legii rămâne moartă atunci când îi lipsește umanitatea. Nu cred că un robot ar putea judeca mai bine decât o face un om, pentru că un robot nu înțelege sensibilitățile, nu înțelege nuanțele și nu înțelege particularitățile unui caz. Da, o să departajez în două planuri. Momentul de cotitură pe plan personal, sigur, a fost întâlnirea soțului meu. L-am întâlnit într-un moment în care voiam să am parte de o relansare din punct de vedere profesional, în sensul în care intenționam să dau admiterea în magistratură, doar că Dumnezeu a avut alte planuri, în sensul în care l-am întâlnit pe el și fuziunea dintre noi a fost atât de puternică încât în cele din urmă am considerat că este mai înțelept la acel moment să mă concentrez pe ideea de familie. Îmi doream foarte mult o familie, îmi doream să găsesc pe cineva pe potriva sufletului meu cu care să pășesc mai departe în viață și odată ce l-am găsit, am continuat pe acest drum. Deci din punct de vedere profesional acesta a fost punctul de inflexiune pentru mine. Au venit și copiii care ne bucură în fiecare zi, ne bucură zilele, cum este și firesc să fie. Iar din punct de vedere profesional, sigur, un moment marcant a fost cel în care practic mi-am încununat visul, acela de a fi judecător. Ceea ce cred că m-a ajutat foarte mult să ajung unde sunt acum a fost perseverența. O altă trăsătură ar fi consistența. Îmi place să cred despre mine că sunt un om consistent și poate cea mai importantă dintre toate, umanitatea. Cine crede în zbor este stăpân peste zare. Cu alte cuvinte, dacă tu crezi în visul tău, în zborul tău până la urmă, este suficient să îți deschizi aripile și să fii stăpân peste visul tău. Ceea ce eu am făcut. M-au mai întrebat și alte persoane despre obiectivul meu pentru viitor. Din punct de vedere profesional, eu le zic tuturor, eu mi-am îndeplinit visul. Asta mi-am dorit, să fiu judecător, mă simt foarte bine unde sunt. Pe viitor, totuși, având în vedere că omul este într-o permanentă dorință de a evolua, mi-aș dori, sigur, să promovez. Există acest sistem de promovare după un anumit timp, promovezi la instanța superioară, la tribunal, la curte de apel, la înalta curte. Nu pot fi ipocrită să spun că nu mi-aș dori o astfel de traiectorie. Este o traiectorie profesională care m-ar onora și care, practic, ar desăvârși toată munca aceasta asiduă pe care am depus-o și pe care o depun în continuare. În momentul în care se va pune problema să candidez pentru a fi judecător suprem, să mă înscriu pentru a fi judecător suprem, o voi face din perspectiva cuiva pregătit atât profesional cât și moralmente. Așa, ca un mesaj de chintesență ar fi acela că ar trebui ca bunătatea să fie guvernată de bine și bine în toată profunzimea acestei noțiuni. De altfel, ca să particularizez la profesia mea, noi am învățat încă din anul întâi de facultate, ius est ars boni et egli. Deci dreptul este arta binelui și a echității. Fiecare dintre noi, privind așa pe mai departe, se poate desăvârși și poate fi un om mai bun, ca toată lumea să fie guvernată de acea bunătate de care spuneam. Mulțumesc!